Ne așteaptă o partidă importantă mâine seară, un adversar bun din punctul meu de vedere, au un avantaj că au câștigat la București. Trebuie să ne așteptăm la un joc mult mai greu decât cel de la București. Cu siguranță vor arăta mult mai bine decât au arătat la București și trebuie să fim pregătiți pentru acest lucru. Cum te aștepți să joace Vikingul? Da, cred, sincer, după rezultatul pe care l-au obținut la București, cred că vor avea o strategie de genul acesta, cum au avut și la București, pe faza defensivă, să stea foarte mult în propria jumătate, eu știu, contraatacuri și faze fixe. Dar ne putem aștepta la orice, pentru că sunt o echipă imprevizibilă și am pregătit mai multe stiluri de joc de ale lor, să spun așa. Cum vom juca noi ca să-i surprindem? Acum nu pot să mă apuc să vorbesc ceea ce am pregătit pentru meci. Este important ca ceea ce am lucrat în antrenamente să punem în practică la joc, pentru că și la meciul tur, în momentul când am reușit să facem ceea ce am lucrat, am marcat gol, am pus probleme, ne-am creat ocazii. Asta spun că este foarte important să fim pregătiți pentru jocul de mâine. Important este ca pe faza defensivă să facem un joc perfect, pentru că avem nevoie să facem un joc defensiv foarte bun, să nu mai primim goluri așa ușor și cu siguranță pe faza de atac cred că vom reuși să marcăm. Cum au fost antrenamentele pe gazonul artificial? Da, ne-am antrenat pe teren sintetic după jocul cu ei la București, astăzi o vom face și aici. Asta este situația, trebuie să jucăm pe acest teren, nu trebuie să ne gândim că este un dezavantaj pentru noi, nu. Trebuie să jucăm, să dăm totul pe orice teren am jucat, ca să reușim să ne calificăm, să încercăm să facem acest lucru. Important este ca la sfârșitul jocului, oricare ar fi rezultatul, jucătorii să iasă cu capul sus de pe teren, să spună că au dat totul. Și atunci este ok, se poate întâmpla să și pierzi calificarea, să joci foarte bine, s-au întâmplat la o grămadă de jocuri, dar sper ca mâine seară să reușim să ne calificăm. Cum îi simțiți pe băieți? Da, sunt ok, sunt foarte, foarte bine din punctul meu de vedere, s-au antrenat foarte bine, răspund foarte bine la antrenament, la ceea ce pregătim, dar știți și voi foarte bine că întotdeauna nu apare și adversarul la jocuri și acolo intervine și valoarea lor. După meciul tur, Micuțu spunea că le-ai transmis că o veți califica. Ce te-a împins să faci? Doar dorință de a-i motiva sau care ar fi argumentele? Nu doar dorința de jocul pe care l-am practicat a arătat că nu trebuia să pierdem acel joc în primul rând. Ne-am creat foarte multe ocazii de a marca, am marcat doar un singur gol, trebuia să marcăm mai multe goluri și dacă reușeam să marcăm mai multe goluri, câștigam jocul, pentru că ei au avut practic două ocazii, au marcat două goluri și atât, dar asta m-a motivat, pentru că am făcut un joc în care am dominat adversarul de la un cap la altul. Am avut o posesie de 70% pe tot parcursul jocului, ne-am creat vreo 25 de șuturi spre poartă, vreo 15 pe poartă, am avut ceva de genul acesta, adică o dominare clară a fost a noastră și am făcut două greșeli defensiv și am primit două goluri. Antrenorul celor de la Viking spunea că se bucură când joacă Darius Solaru. Da, este un jucător important pentru noi, a arătat-o de când a venit la club, dar avem și alți jucători care îl pot înlocui cu brio, cred eu. Și sper ca mâine seară... Poftim? V-a mai trecut supărarea pe Darius Solaru? Nu, am fost, nu pot să spun că supărat, sunt dezamăgit când un jucător face un asemenea gest, dar acum, în minutul 93. A trecut, acum trebuie să ne gândim la meciul de mâine, îl avem după aia în campionat pe el. Te-ai decis în privința primului meci sau mai ai... În mare, da, în mare, da. Doar să fie ceva la antrenament astăzi, Doamne ferește, să nu se întâmple ceva sau să fie vreun jucător din cei 11 care, eu știu, să nu participe cum trebuie la antrenament. Crezi că diferența mare de pregătire fizică, mă rog, așa cum a lăsat să se vadă meciul tur, se va vedea și mâine seară? Nu știu, de pregătire fizică, dacă a fost diferență, nu, diferența de... Ideea este și ceea ce le cere, ce cere fiecare antrenor de la echipa lui, pentru că eu cer anumite lucruri de la echipa mea, antrenorul vrea altceva, deci din asta s-a văzut diferența, pentru că noi suntem o echipă care mergem și facem un pressing avansat, avem o reacție după pierderea mingii, încercăm să recuperăm mingea cât mai repede după ce o pierdem. Sunt lucruri pe care le antrenez de când am venit la club și mă bucur că jucătorii le pun în practică la jocuri.
Că sunt jocuri în care nu câștigi, ok, dar lucrurile pe care le facem în mare, ei încearcă să le pună pe teren. Mă duc puțin la terenul sintetic. Ai jucat în carieră ta meciuri pe terenul sintetic. Aveai impresia că jocul tău era influențat negativ când jucai pe sintetic sau nu era diferență? Nu trebuie să fie influențat negativ jocul lor că jucăm mâine seară pe sintetic. Cum ți-am spus, ne-am antrenat 4 zile pe sintetic. Astăzi este a 5-a zi de când ne antrenăm pe sintetic. Nu este nicio problemă. Trebuie să ne gândim că trebuie să intrăm pe teren, să dăm totul, să avem o atitudine bună, să reușim să ne calificăm. Nu vreau să gândească nicio secundă că jucăm pe sintetic și că este un dezavantaj pentru noi. Nu, trebuie să gândească că și ei sunt, chiar dacă ei sunt învățați cu acest sintetic, jucăm cum e vorba, jucăm pe același teren și trebuie să dăm totul. Simți presiune din perspectiva ta acum și a postului pe care înainte acestui meci? Presiune la ce te referi? Presiune este la orice club mergi, mai ales la un club care își dorește să câștige, eu știu, campionatul, să meargă în grupele Conference League, Europa League, Champions League, oricare ar fi ele. Întotdeauna este presiune. La orice echipă ai merge este presiune. Spun pentru că am antrenat și la Liga 3, și la a 2, și la Liga 1 și este presiune peste tot. Că la un club cum este Steaua, într-adevăr, la fiecare joc trebuie să câștigi jocul, este o presiune mai mare, dar nu știu la ce presiune te referi tu. Dacă te referi la ce? Dacă mai rămân eu sau ce? Da, eu cred că depinde cumva modul în care îți dezvolți cariera, ce vei face în continuare din perspectiva asta. Dar eu când am venit la echipă, am venit după un eșec în Europa, când toată lumea vorbea că nu vom merge mai departe, că nu vom reuși să trecem de Saburdalul și am reușit să trecem 2 tururi de atunci. Adică am făcut niște lucruri bune, cred eu, din punctul meu de vedere și jocul echipei s-a schimbat. De ce doar la noi vorbim, am jucat 6 meciuri, nu? Și de când am venit eu și am pierdut doar un singur joc și vorbim imediat de schimbarea antrenorului. Este ceva ciudat. Mi se pare că se Nu, dar, păi da, despre asta vrei să mă întrebi. Da, mi se pare ciudat. Ok, dacă asta este părerea voastră, că vreți, după aia ne mirăm că de ce să schimbă antrenorul așa repede. Păi dacă noi după 5 etape vrem un antrenor să-l schimbăm sau după 6 meciuri, 3 meciuri că a pierdut, hai să-l schimbăm. Vă Ok. deranjează discuțiile astea? Poftim? Vă deranjează? Nu mă deranjează, nu am nicio că eu îmi fac treaba în continuare, dar mă refer așa ca idee că dacă noi vorbim după 3 etape, 5 etape că să schimbe antrenorul și după aia tot voi vorbiți că de ce să schimbă antrenorii, păi de asta se schimbă, că dacă toată lumea vorbește să schimbăm antrenorul. Eu când am venit la echipă, obiectivul meu era nu era de grupele Conference League, pentru că, v-am spus mai devreme, am venit înainte cu 3 zile de un joc, e foarte important pentru club și am reușit să trecem mai departe. Simțiți că v-ați pus amprenta la echipă? Dar cred că ați văzut-o și voi. Cred că ați văzut și voi cum a jucat echipa de când am venit eu. Pentru că la fiecare joc, în afară de un singur meci în care am avut o posesie de 50-50%, am dominat toți adversarii, ne-am creat foarte multe ocazii. Dezamăgirea mea este că nu reușim să marcăm mai multe goluri. Când vom reuși să marcăm măcar 50% din ocaziile pe care ne creăm, cu siguranță va fi greu să ne oprească cineva. Aștepți mai mult de la Octavian Popescu, pentru că spuneai și tu în meciul tur că n-a reușit din cauza faptului că adversarul s-a aglomerat când a avut spații, că joacă între linii, foarte probabil că adversarul să joace la fel și mâine. Da. Adică, cum... Eu aștept mai mult la oricare jucător, la fiecare meci. Îmi doresc mai mult, întotdeauna. Le spun în fiecare zi că îmi doresc de la ei să fie mai buni ca ei. Astăzi la antrenament să fie mai buni ca ei și așa în fiecare zi. Pentru că doar așa pot să crească, să aibă evoluții mai bune. De la fiecare jucător aștept mai mult, întotdeauna. Niciodată nu sunt mulțumit. Întotdeauna vreau mai mult. Și eu ca antrenor și eu de la ei ca și jucători. Și le transmit asta în fiecare zi. Îmi doresc asta de la ei. În ceea ce îl privește pe Tavi, îmi doresc foarte mult ca el să fie din punct de vedere fizic foarte bine și mental, pentru că este un jucător cu calitate, un jucător care în scurt timp va deveni un jucător important al echipei naționale, cred eu, pentru că îl văd în fiecare zi cum se antrenează și cât de serios este și cu siguranță într-o perioadă foarte scurtă va deveni un jucător important al echipei naționale.